Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Motivul pentru care smerenia falsă va ține mulți copii al lui Dumnezeu slabă toată viața lor e pentru că smerenia falsă e, cum să zic asta, e o slăbiciune cronică, adică o slăbiciune inerentă, care rămâne constant în viața copiii lui Dumnezeu care au acceptat această mod de a gândi și de a vedea. Este o slăbiciune cronică programată. Da? Când tu îmbrățișezi filozofia smereniei false, în acea filozofie, în acea mod de a gândi, în acea mod de a raționa, da? Este un program de a te menține slab. De exemplu, smerenia falsă îți va spune că tu nu poți să faci nimic. Sună frumos. Dumnezeu poate să facă totul. Tu n-ai cum să faci nimic. Ești praf, el pulberă, ești tras din pământ. Bineînțeles că se bizuiește și pe Scriptură. Da? Că totdeauna tot ce este aparent religios se inspiră din Scriptură. Da? Vei fi șocat chiar și, de exemplu, satanist. O să-ți trimite la anumite Scripturi pentru a justifica anumite practici care le fac. O să zică, pe uite, în Vechiul Testament, da, nu mă duc acolo, în fine. Dar ca să înțelegi doar că, sigur, sunt versete biblice. Dar trebuie să avem o imagine de ansamblu. Dacă chiar tu nu poți să faci nimic, de ce Dumnezeu ți-ar zice, iată pun înaintea ta viața și moarte. Alege viața pentru a trăi. Dacă chiar tu nu poți să faci nimic, Dumnezeu să facă totul. Că, din nou, este această filozofie a smerenie false. Sună bine, nu? Tu ești praf, ești pulbere, ești vierm, n-ai ce să faci. Dar Dumnezeu să facă totul. Foarte interesant. Pentru că se pare că acel Dumnezeu îmi cere mie să fac anumite lucruri. Oare El nu știa starea mea? Nu cunoaște limitele mele? Hai să mă întorc din nou la Domnul Iisus. Poți să mă întorc la Domnul Iisus? Oh, merci Saint-Esprit. Poți să mă întorc la Domnul Iisus. El este modelul. Deci dacă ți se prezintă o smerenie care nu o vezi în Iisus, aruncă-o, n-ai nevoie de ea. Te va doar împiedica. Aruncă-o, n-ai nevoie de ea. Biblia spune, suntem co-lucratori. Biblia spune, Domnul Iisus spune, secerișul este mare, puțin sunt lucrători. Rugați stăpân secerișului ca să trimite lucrători. Deci, multe texte arată un lucru. Da, Dumnezeu este atotputernic. Da, noi ca oameni suntem slabi, suntem limitați. Dar Dumnezeu ne arată ceva foarte clar. Omul are rolul lui în planul lui Dumnezeu. Să nu mai crezi cei că nu, tu nu poți să faci nimic. Ești verme, ești nimic, bla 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 bla. Să nu mai crezi, nu este adevărat. Omul are rolul lui în planul lui Dumnezeu. Pentru că așa a ales Dumnezeu. Dacă un frate a vorbit ca Petru, aur și argint nu am, ceea ce era adevărat. Dar ceea ce am, ceea ce era adevărat, îți dau ceea ce am. Ceea ce am, îți dau în numele lui Iisus Hristos, ridică-te. Petru n-a fost afectat de falsa asta smerenie.
Să zic, nu, doar Dumnezeu poate să facă. Doar Dumnezeu dacă vrea El. Doar Dumnezeu din autoritatea Lui, când va hotărâi El o să facă, El o să facă. Nu. Petru a zis, am primit, îți dau. Nu s-a dus să se roage, dar Domnul, zi-mi un pic, omul ăsta de când e născut e așa. Nu cumva este voia ta, nu cumva întrerup planul tău, nu cumva întrerup ce ai hotărât tu. Tot fel de teologie. Sună spiritual. Dar când mă uit în Scriptură, văd că oamenii ăștia nu se gândeau așa. Ridică-te în numele lui Iisus. Nu a negat ce avea. Nu a negat ce a primit. Nu a zis că nu pot să te ajut din falsă smerenie. A zis, nu, ba da. Am ceva. Ce mi-ai cerut nu am, bani nu am, argint și nu am, dar am altceva ca o să te ajute mai mult. N-a ascuns. Smerenia falsă este o slăbiciune cronică programată în viața copilului lui Dumnezeu. Pentru că dacă tu ești un atlet, faci alergi 100 de metri, da? Dacă tu ești atlet și în biografiile toți care au fost numărul 1 în generațiile lor, primul lucru care îl făceau dimineața nu este așa, e doar un exemplu, pentru că vreau să-ți arăt ceva. Și tu citești toți care au fost primul în domeniul tău. Toți. În fiecare dimineață când se trezesc, bau 2 pahare de suc de portocal. Iar tu vrei să fii primul și în generația ta. Și te trezești și bei 2 pahare de altceva. Da? Nu e serios. Pentru că dacă vezi un anumit pattern, dacă vezi o anumită schemă, anumite lucruri care toți care au fost în top au avut și tu nu vrei să ai acel lucru și totuși visezi să fii în top, ești o glumă. Glumești. Te înșeli singur. Vrem să fim biritori, vrem să fim mai mult decât biritori. Ok, ăștia care au fost mai mult decât biritori aveau un lucru. Acel lucru se numește îndrăzneală. Nu, despre îndrăzneală o să vorbesc mâine. Să vorbesc mâine. Hai să mă întorc la ce face subtil smerenie falsă. În loc să se formeze în tine, Pavel zice la cei din Galați, suferi durerile nașterii. Pentru ce? Hai să citesc acest verset. Suferi durerile nașterii. Pentru ce? Zice foarte clar. Galat 4:19. Uite ce zice Pavel. 4:19. Și mai e un text foarte important care trebuie să-l citești. 4:19. Copilașii mei pentru care iarăși simți durerile nașterii până ce va lua Hristos chip în voi. Smerenia falsă distruge chipul lui Hristos în noi. Pentru că smerenia falsă o să te facă să vorbești opusul ce a vorbit Iisus. Smerenia falsă o să te facă să te comporți opusul de cum s-a comportat Iisus. Smerenia falsă o să te facă să acționezi opusul la ce a acționat Iisus. Asta face subtil smerenia falsă. Combate lucru pentru care Pavel în rugăciune suferea durerile nașterii. De ce? Hristos să ia chip. Iar smerenie falsă distruge acel chip. Domnul Iisus a spus un lucru. Pentru cei care zic, nu, tu nu poți să faci nimic, tu nu știu ce,
ești slab, ești vierm. Ok, hai să-ți arăt un lucru. Hai să-ți arăt modelul lui Iisus Hristos. În Ioan, Ioan 5:17. Este și ce a înțeles Pavel, și Pavel și Petru, toți au înțeles acest mare biruitor. Au înțeles un lucru, da? Care e bine să înțelegi și tu. Biblia zice, Domnul se zice așa, Ioan 5:17, zice așa, dar Iisus l-a răspuns, Tatăl meu lucrează până acum și eu de asemenea lucrez. Asta este modelul. Nu să zici că e un vierm, nu o să faci nimic. Că El o să facă totul. Nu. El lucrează. Și pentru că El lucrează și tu ești invitat la lucru. Să fii colucrator cu El. Deși partea ta este important. Pentru că atunci când nu sunt nimic, sunt doar un vierme, ceea ce faci tu, subestimezi importanța, partea care ai de făcut. Iar în lucrurile spirituale, orice lucru care faci, intenția inimii îi dă o culoare sau altă. Cu alte cuvinte, de exemplu, dacă te rogi și ai impresie că rugăciunea ta e umplutură, adică că o faci sau nu, Dumnezeu oricum face ce sau te arăt, rugăciunea ta e slabă, nu merge nicăieri. E limitat. Pentru că dar nu din cauza altcuiva, din cauza atitudinii tale și credința ta. Asta e doar o plutură. Fac ca să bifezi, dar nu cred că va schimba nimic, că oricum Dumnezeu face ce vrea. Deci intenția, starea inimii, când faci un lucru, dă o culoare sau altă la ceea ce faci. Nu. Scriptura este clară. El lucrează. Dar deși este atotputernic, a hotărât să nu facă anumite lucruri dacă noi nu lucrăm împreună cu El. Un înger poate să apară lui Filip și să-i zică, du-te în drumul pustiu acolo. Filip se duce. Când ajunge acolo, Duhul Sfânt îi spune, aleargă, prinde carul acesta, aleargă, prinde carul. Dar cine deschide gură pentru a propovădui Iisus la etiopian este Filip. Nu pot minimiza participarea lui. Smerenia falsă subtil distruge, combate formarea chipului Hristos în tine. Ca să nu gândești ca Hristos, ca să nu vorbești ca Hristos, ca să nu acționezi ca și Hristos. Dumnezeu să aibă milă de noi.